Capitolul 12. Dacă vreți preoți buni, nașteți copii creștini. Au venit odată niște studenți de la teologie la părintele Arsenie la sâmbătă. Părinte, ieșim și noi preoți, dacă Dumnezeu ne va rândui. Cu ce putem noi să demonstrăm la lume că există Dumnezeu? A zis părintele, foarte bine, bună întrebare, dar să-mi răspundeți voi mie cu ce demonstrați că există Dumnezeu. S-au apucat, au luat după scriptură, nu răzbeau nicicum. El lăsa părintele până seara și n-au putut să spună răspunsul perfect, la care părintele Arsenie le spune așa: prezența voastră trebuie să demonstreze existența lui Dumnezeu, când te vede lumea pe tine, să zică că există Dumnezeu. Mai zicea părintele Arsenie, dacă vezi un preot beat în șanț, ridică-l și tu la casă și a doua zi du-te și te spovedește la el, că harul nu îi se ia. Eram la școala normală când l-am cunoscut pe părintele Arsenie. Ne duceam în pădure și acolo ne adunam mulți studenți, printre care multe fete care astăzi sunt starețe de mănăstiri. Trăiam o viață foarte frumoasă. Părintele Arsenie zicea atunci când se duceau femeile la mănăstire: Măi Mărie, de ce nu te duci tu la biserică în satul tău? Apoi vezi, părintele nostru mai pipă, mai bea, nu-i ca dumneata. Ai copii, ai fete măritate, să te duci și să spui la fetele tale să zămislească copii care să se facă preoți așa cum vă place vouă. Părintele Arsenie ne spunea și căuta să spună la lume și la tineret că atunci când se căsătoresc e un moment mare. Spunea: măi, nu rasism, nu sângele albastru trebuie urmărit, ci să naștem copii creștini. Eu am fost în 1985 în America și când am văzut biserica lui Satan, am rămas uimit. Iată că satanismul e o realitate, de aceea nu mai avem nici preoți, povestește preotul Dâmboiu Victor din Râușor. Părintele dădea sfaturi de conviețuire conjugală creștinească, sfaturi de moralitate, de lăsarea poftelor rele, de felul cum trebuie aduși copiii pe lume, în credință și în rugăciune. Le spunea oamenilor: dacă vreți să aveți preoți buni, aduceți pe lume copii buni din care să iasă preoți buni. Pe cei ce furau îi descoperea, pe femeile vopsite le certa, pe fumători îi oprea de la fumat, pe preoții care fumau îi certa aspru și le zicea: voi sunteți purtători de Hristos, că vă împărtășiți și îl aveți pe Hristos în voi, și voi îi puneți lui Hristos țigara în gură. Foc îi dați lui Hristos, foc vă va da și el vouă. Părintele ne-a spus așa: eu am fost pictat în pântecele Maicii mele, fiindcă mama mea, când a văzut că e însărcinată, s-a uitat la icoana Maicii Domnului și a zis: Maica Domnului, eu doresc acest copil să nu-mi fie pentru mine, ci să slujească ție. Pentru tine, Doamne. Ea mergea în câmp la sapă și vedea înaintea ei la sapă cum săpa icoana Maicii Domnului la care s-a închinat. Tot timpul ea vedea icoana aia. Mama a pictat icoana Maicii Domnului în sufletul ei și eu am ieșit pictor. Am fost pictat din pântece. Și mai spunea părintele: de ce nu faceți și voi, femeilor, așa, să vă rugați la Dumnezeu cât sunteți însărcinate, să citiți visul Maicii Domnului, să citiți cărțile bisericești. Apoi, dacă nu faceți rele, vă iese și copilul așa cum îl doriți. Odată mi-a spus: măi, să nu cumva să judecați pe preoți, căci cei ce judecă pe preoți ajung la judecata lui Dumnezeu. Și ei greșesc și ei sunt oameni. Dacă zice cineva ceva rău de preoți, să mă dea exemplu pe mine. Bate voi păstorii și se vor risipi oile. Biserică fără preoți nu există și nici preoți fără biserică. Soția părintelui Răduleț era însărcinată cu Anișoara, care acum e la facultate, și i-a arătat fotografia cu părintele și zice părintele Arsenie: mă, ce smerenie! Ceilalți preoți care slujesc la Sfântul Altar l-ar mânca. M-am dus ca preot și m-a întrebat: tu de ce nu ai barbă? Părinte, sunt preot tânăr și... s-a uitat la mine, era multă lume, și a zis: nu-i nimic, o să-ți lași tu. Și mi-a arătat așa 3 degete, le-a înclinat spre mine. Și exact după 3 luni a murit tata. Și atunci a trebuit să-mi las barbă. Și am ținut canonul ăsta de atunci și dacă voi fi preot cu barbă, că așa e rânduiala. Părintele a spus unui preot din Voievodeni: măi, puțini preoți sunt ca tine. Acest preot nu exagera cu nimic, nu slujea decât numai în duminici și sărbători și avea așa o vorbă așezată și un pas așezat. Pe omul ăsta eu așa l-am știut de 40 de ani cât am fost împreună. El a fost lăudat de părintele Arsenie pentru felul lui așezat, domol. Niciodată nu se grăbea, nici la pas, nici la vorbă, cu un echilibru moral deosebit. L-am întrebat pe părintele, ca preot, despre acele dezlegări ale Sfântului Vasile și mi-a spus: tu să nu le faci. Tu cunoști pe preotul din Hârseni, Nicolae Țeposu, care zice: părinte Arsenie, eu citesc dezlegări și am succes. Vin creștinii la mine.
Măi, nu le mai citi, că nu-s pentru tine. Lasă să le citească călugării. Nu, părinte, eu nu mă pot lăsa. Măi, Nicolae, are să te bată Dumnezeu, diavolul are să vină asupra ta. Nu m-a ascultat. Și vezi cum l-a bătut diavolul. Soția l-a părăsit, familia s-a destrămat, copiii l-au părăsit în parohie, i-a stricat diavolul viața de preot. Zic, părinte, dezlegările acestea sunt puse în molitfelnic. Explicați puțin taina asta, de ce totuși, dacă poți să-l ajuți pe om, să nu-l ajuți. Și iată ce mi-a spus, dacă Dumnezeu vrea să îndrăcească pe cineva, lasă să rânduiască Dumnezeu ce va fi cu el. Nu trebuie să te amesteci tu în planurile lui Dumnezeu, pentru că Dumnezeu așa vrea să-l mântuiască pe omul acela. Biserica romano-catolică a canonizat o îndrăcită pentru munca ei cu ispitele timp de o viață, lucru care a stârnit uimire în răsărit. Părintele așa spunea, că Dumnezeu, dacă vrea pe cineva să-l îndrăcească, să-l chinuie, știe pentru ce păcatul poate să vină și de la al 7-lea neam. Dacă cineva mergea cu un copil bolnav, un necaz, îi spunea, păi da, uite, păcatul ăsta l-a avut străbunicul și va trebui plătit de 7 generații. Sau, păcatul merge până la al 7-lea neam, cum spunea părintele. Părintele spunea că diavolul stă liniștit acolo ca un trântor într-un stup. Dacă te duci cu bățul și zgândări acolo, albinele vin asupra ta și bineînțeles că dacă nu-l lași în pace și îl pomenești în dezlegările acestea și nu ești bine pregătit sau nu e familia bine pregătită, nu e bine și nu e potrivit. Sfaturi și îndemnuri ale părintelui Arsenie. Vine timpul și e foarte aproape când toți preoții vor repara bisericile, iar alții vor construi altele noi. Dar nelucrând ei la sufletul omului, vor rămâne bisericile goale, cu cuvelele vor cânta întrânsele. Roadele slăbirii în dreapta credința teologilor în facultăți și seminarii vor fi preoții, care vor fi și mai slabi ca învățătorii lor. Mai ales în Transilvania, ortodoxia aproape că va dispare. Ultima redută va fi Sibiul, dar va cădea și acesta. Dumnezeu nu forțează mântuirea nimănui. Cine are minte, să ia aminte. Fraților, ascultați de biserică, fiindcă cei ce ascultă de preoții ei, așa cum sunt, de Dumnezeu ascultă.